Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm pentru prima dată jocul Squad Busters. Să dau și eu volumul mai încet. Creșteți volumul, am să-l dau mai jos. Mai age e, zicem o vârstă random. 60 plus, sunt tataie. Accept. Hai să vedem. Eu sunt un chilios de ăsta. Și cum mă bați? A, doar stai și... Asta este un joc al Supercell-ului, al Brawl Stars-ului. Și de banii ăștia mi-au un chest. Pică... Deci cu cine să începem? El primul? Cool. Hai să începem cu el. Double Power. A, deci avem un duo. Avem și Turbo. Și ne batem cu astea. Și gen mâna o țin sub telefon. Sau nu, nici nu-mi dau seama. Dar trebuie să fac ceva. Al treilea băiat. Și e Fusion și mă bat cu astea. Ok, nu. Și acum îl bat pe urâtul ăsta. A, din mână o țin sub telefon și... Ceva de genul, cred. Nu știu, sunt un mare noob. Prima dată când joc. Abia ce l-am instalat. Da, finish ei. Mi-l dă pe Colt. Ăla e față de Colt. Dacă ăla e Colt. World Journey. Asta e un fel de PES. Play, ok. Da, e un fel de Green World. Characters, Barbarian, Goblin, Battle Modes, ok, nu știu cum să joc. Witch, Chicken, Medic, Dynamite, Bomb. Deci aici sunt mai multe personaje din mai multe jocuri ale Supercell-ului. Și... Dar cel mai mult au și skin-uri, deci e un fel de... Și Colt! New character Colt! Asta e Baby Colt, da, e Baby Colt. Already collected. Și acum dacă dau squad, ne facem squad-ul, cred. Hai să dăm play. Ok, am sărit în portal. Sau un portar, cum îmi place mie să zic. I need gems, a lot of them. Și eu am nevoie. Și trebuie să mă bat cu monștri. Da, înțeleg, astea gemuri. Trebuie să mă uit și după alte găști de... Sunt un fel de gem ceva. Și Colt face ceva? Băieți, ați face bine să muriți. Nu vi se pare? Ce vrem, tataie, ăsta? Am pin. Prostule. Asta e un fel de gem greb, doar că pe Squad Buster. Easy! Ok. Ai mă, a mai venit un prost de ăsta, știi ce îmi bag piciorul, eu plec de aici. Mi-au încă un meu și un Barbilian, ok, avem alt. Final stretch, wow! Moare, bă, prostule! Nu, cineva are aici... 9 players remaining. Luăm gemurile. Mai luăm un Barbilian, barbaros cu barbă și un...
Dai, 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 dai. Number one. A murit unul. Săracul de el. Nine. Ei, pierd. Uite, mă pierd din cauza boților. Finish! Yay! Nici nu știu ce trebuia să fac. Ok, pe locul 2. Și m-am dat ceva la PES. Ok, interesant. Stai! 200 de gemuri acolo. Ok, mama, avem un chest common. Super big. No barbariani. Ok, aici avem ceva la PES. Goblin! Ok, încă un caracter. Și după îmi dă CS multipler. Și după Greg Chicken și coins foarte mulți. Ok. Barbarian New Evolution. Și ce facem? Acum e clasic. Cu Evolution-ul gen... Are 2 stele, e ok. Mamă, și deci ăsta Ultimate. Deci e baby, de astea e baby. După de 2 stele clasic, de 3 stele super, după ultra. Coltul nu putem să-i dăm Evolution pentru că nu avem de-alea. Ok, interesant ce avem aici. Și Goblinul, da. Măcar la clasic dacă l-am duce, dar îl lăsăm așa momentan. Nu știu ce să mai luăm. Sunt foarte multe caractere. Nu sunt foarte multe. Uite-l pe Leon. Shelly, din câte știu că e un skin Squad Buster Shelly pe Brawl Stars și de-aia știu că ar trebui să fie Shelly aici. Dar nu găsesc. Uite, ai sort. Bai, chiar seamănă cu Brawl Stars-ul. Hai să dăm... Bun, cred că o să-mi pun și Supercell ID-ul meu. Squad Battle. Cu cine jucăm? Goblinul. Deși Goblinul meu nu. Cred că Barbarianul îl luăm. Pentru că îl avem la clasic. Da, cred că pe el îl luăm. Și da, dăm play. Looking for players. Buster Valley. Și Double Trouble. Habar n-am ce ăsta Double Trouble. O să învăț jocul, nu l-am mai jucat niciodată. Ok, începem cu Goblinul. Ceva ce nu trebuia să fac. Nu întocmai. Se porcă, ce? Ne-a dat niște coins și poate mi-au ceva barbarian. Da, cred că mi-au barbarianul, pentru că, da, este destul de... Uite, am un bomb. Un chest de 15 euro aici. Find. Ok, mai luăm încă un Mamă, câta squad am. Așa este tot Gem Hunt. Asta e alt squad, da, asta e player. Hai, primul meu kill de player. Ia mă bomb. În ăsta e coins. Încă un barbarian. Fusion, care habar n-am ce înseamnă. Ce-i mă gemurile lui ăla? Ok, cred că mă dă cu player nubi. Adică dacă mă dădea cu player buni. Ce vrei, mă, tu?
Mor, mă, prostule. Ok, locul întâi, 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 locul întâi. Locul 2, locul întâi, locul întâi, locul 2, locul 2, locul 2. Locul întâi sau locul 2? Locul întâi, 15 gemuri. Și ne-a mai dat și ceva, cred că 2 cutii. Ne-a mai dat 2 boxuri. Și avem 215 gemuri. Open chest. Chest. Ok, ne-a dat un chest. Hai să vedem ce ne dă la. Și tot common. Cred că sunt diferite tipuri. Colt, ok. Pe Colt ne-a dat ceva. Mi-a dat evolution pe Colt. Hai că am înțeles acum. Cred că am înțeles. Ok, avem evolution pe Colt, îl avem la classic și pe el. Ceea ce este foarte, foarte bine. Și avem un evolution chest. Cred că e evolution chest sau ceva de genul. Da, uite, evolution chest. Star chest. Ok, avem un... Din câte știu, ok, băgăm cheia. Băgăm cheița și... Mamă, ce animație! Și mi-a dat Witch. Care e epic. Și acum avem nevoie de mai mult evolution pentru alt star chest. Dar aici avem chest multiper. Deci e un chest multiper. Deci la următorul chest. Am dat să înfunda puțin, scuzați-mă. Deci de genul avem. Ok, deci vreau să deschidem astea 4 chesturi. Din câte mi-am dat seama, Piniata Party, Gem Overworld, bonus. Ok, nu înțeleg nimic, deci pentru mine e chineză jocul ăsta, nu-mi dau seama deloc. Ok, începem cu Witch. Omoară-l. Mamă, locul 3 direct, Piniata, dar cu Piniata ce fac? Îmi dă gemuri. Este ceva Power Cube, ceva ca și un Power Cube. Nu e exact Power Cube. Hai să luăm pe Colt pentru că și el este destul de maxat. Hai că avem locul întâi. Da, e ok. Muriți proștilor. Acum cred că mai luăm încă tot Colt luăm. Și la Piniată îmi dă niște chestii cu care nu știu ce trebuie să fac. Uite încă o Piniată. Hai că cred că luăm locul ceva bine luăm. Final stretch. I don't know what is... Nu știu ce e final stretch. Sau dacă este ceva ce e bun, rău. Ok, 23 de gemuri, tot locul 3. Locul 1. Locul 4. Locul 1, Colt repede. Puteam să iau barbarian de la... Oh, no. Nu muriți, nu muriți, băieți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți. Nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți, nu muriți. Așa. Nu, pierd. Mi-am luat și un goblin ca să avem. Locul 1 foarte aproape de... Puteam să iau locul 1 dacă mă străduiam puțin. Am luat locul 6, slab. Și nu mi l-a dat nici pe Greg. Open chest. Mi-a dat tichet de chest. Epic? Epic, cine pică? Witch? Nu știu ce... Gempes? Nu vreau... Ok. Evolution.
Super pesul. Normal, clasic. Common chest. Super big. Și ne pică pe Barbarian. Uite aici ne dă încă 3 chesturi de-astea. Rare chest, epic chest și la final emote pack. Ok, un pes foarte multe pesuri. Ok, interesant joc, vreau să mai vedem la squad ce ne putem face. Uite, Barbarianul, putem da evolut și avem un evolut foarte mare la clasic. Avem 2 de clasic, nu știu ce înseamnă, dar știu că e mai bine decât clasicul normal. Și Witch-ul îi dăm și lui evolut. Și l-avem la clasic Witch-ul, tocmai ce l-am luat l-am și maxat, să zicem așa. Și în rest nu prea mai avem să mai maxăm pe Colt, e ok la clasic momentan. Deși parcă ar merge ceva super. Ok, sunt și skin-uri pe aceste caractere. Hai să vedem pe Colt, ai skin ceva. Ok, nici nu-mi pasă. Pe shop e ceva free. Oferte, ok. Și avem Colt. Stai, mi l-a întors la baby. Jocul m-a furat. Nu era clasic, ce-a vorbit că e la... sunt 3 colți la baby. Și unul, înțeleg și tu. Ok. Bun, hai să dăm acum inbox squad news. Ok, nu-mi pasă. Vreau și la Gempe să facem și la The World Journey, deci bonus față de Brawl Stars. Aici avem aici avem 2 tipuri de pesuri. Pe Brawl Stars există doar un pes pe care îl completăm cu XP. Ok, Squad Buster o să mai postăm mai rar. Adică depinde cât vă place vouă de mult. E un joc destul de vechi, dar eu n-am vrut să-l instalez. Mi-a un prieten de el, deși eu știam. Hai că începem cu Witch-ul, că l-avem mai maxat. Uite, am și eu omuleți de ăștia. Sale. For sale. Ce avem for sale? Un goblin. Nu știu dacă mai cu ceva goblinii. Deși goblinul, dacă nu e maxat, nu cred că te asta. Ok, aici nu cred că e vorba de gemuri neapărat. Bă, ce mă costă de costă doar un coin? Că e bun. Barbarian. Cred că de acum încolo Colt o să mi-l țin la baby dacă l-am la 3. Adică poate înseamnă ceva. Poate nu înseamnă nimic. Bă, de aceea toate chesturile de sunt atât de ieftine. Cred că au mai murit unii, dacă nu mă înșel, că tot zice că rămân din ce în ce mai puțini. Deci tot mor playerii. Hai că mergem cu toată echipa noastră, iubită. Unde vii, băiatul? Să vezi ce bătaie îți dau. Cred că mă bate el pe mine dacă... Da, nu cred că mă iau de el. Îl las în pace. Da, l-are pe Bo, care Bo este epică. Cel puțin în Brawl Stars Bo este epic. Pe Squad Buster, din nou zic, nu știu cum este Bo, dar cred că tot epic e. Ok, interesant jocul, adică nu e orice prostie de joc, cum mai vezi. Adică cum zic alți oameni de Squad Buster sau cum le prezintă ei, știi ce cred că farmez aici? Am dat Fusion și am luat Witch, ok, nice. Bă, da, parcă până la urmă canalul ăsta tot rămâne să postăm Brawl Stars, nu înțeleg ce trebuie să faci. Am mai luat un gem. Bă, cred că contează Fusion-ul foarte mult.
Fusion este ca și cum ți-ai maxa contul. Hai, dați băieți, dați. Oricum, cu toată echipa asta mea, nu cred că mai am șanse să pierd. Mamă, ce l-am spart pe ăsta, îl sparg, a dat și el Fusion-ul. Cred că Fusion-ul e când e cel mai bun brawler pe care l-ai. De fapt, cel mai bun caracter pe care l-ai. Și e final stretch. Ok. Ge mai nu. Oh, uite aici e. Ia, trebuie să iau gemuri. Mamă, câte gemuri am luat. Mamă, dar sunt departe rău de locul 4. Mamă, câte squaduri sunt aici. Nu! Dă-mi-le mie. Eu le vreau pe toate. Locul 3 avem. Locul 3. Mai dă gemurile. Mamă, dacă Shelly are ăsta de aici. Nu Shelly? Ba da, cred că Shelly sunt. O lume minunată în care vei găsi. Nu mai Shelly. Nu iau ăstea mai multe gemuri ca mine. Locul 1. Easy! Locul 1 cu 100 de gemuri. Wow! Gemurile astea le poți trimite oare pe alt joc? Adică tot de-al Supercell-ului? Adică să mi le dau și mie pe Brawl Stars, că până la urmă 302 gemuri. Și avem și un chest de deschis. Hai să vedem ce o să ne pice. Am zis, nu vreau notificări la squad. Rare! Oh my god, trebuie să fie ceva bun. New character medic. Ok, asta cred că e din Clash Royale. Sau Clash of Clans, ceva genul. Bun, la PES am mai primit un reward. Două, uite, încă un. Deci, în primul rând l-am primit pe Greg. Și Chicken-ul, am primit Chicken-ul. Și are și o abilitate specială Chicken-ul. La book, complete all achievements. Astea sunt fel de quest-uri. Adică n-ai ce să faci cu ele. Ba da. 14.000 de coinuri. Wow. Nu știu ce faci cu coinurile, adică ar trebui să zică. Oh, ăsta e PES-ul. Credeam că chest tickets, 3 chest tickets. Și chest tickets-urile alea. Bun, acum ar trebui să avem 6 chest ticketuri. Și nu știu ce facem cu cele 6 chest ticketuri. Player profile. Din aici sunt fel de trofee sau ceva. Ok. Spell collection. Uite aici, păstrăm bomba. Hai să mai băgăm 2 meciuri, mai băgăm. Interesant joc, interesant. Cred că o să nu mai joc ăsta. Squad Buster-le. O să le mai joc. Spell overall. Ok. Da, pare un joc interesant. Dacă vreți mai facem episoade și cu Squad Buster-le. Hai că începem cu coltul, că l-avem maxat. Mor, prostule. Te bagi tu în seamă. Asta e solo? Asta e un fel de showdown, cred. Hai să luăm și Chicken-ul să vedem ce face. Ok, am primit și nitro de ăsta. Chicken-ul nu face nimic. Hai că luăm pe Greg. Noile mele caractere. Bun, și a început vânătoarea de gemuri. Și gen, sunt pe aici. Uite, avem
3 gemuri. Îl luăm pe barbarian pentru că avem chestii pe el. Spargem ăsta, încă ceva gemuri. E perfect. Încă un colt. Și cred că stau destul de bine. Pe locul 2 momentan este ok. Mai suntem 8 playeri. Trebuie să ne pregătim bine rău de tot să batem boții. Nu-mi dau momentan gadget-ul pentru că nu prea vreau să dau bomba, că e destul de OP. Încă un barbarian de ăsta. Hai mă, sparge-o. Ha, uite unde stă mare aici. Viu. Oricum era low HP. Stai că cineva a dat. După mine, nu știu cine a vrut să mă omoare și de ce. Lucky Find. Și am dat și Fusion-ul. Mai suntem 7 playeri. Deci se pare că celor de la Supercell le place foarte mult cei legate de Showdown și vine zona. Să sperăm că nu o să fim atât de proști încât să murim de la zonă. Bă, ce dă mă ăla în mine? Se deschide la mai, nu se deschide mina, se deschide mina. Se deschide. Când se deschide asta? Mamă, câte gemuri avem. Dar încă avem locul 3. Luăm și gemurile astea. Asta cred că e locul 1. Dacă nu mi se pare mie greșit. Nu, mi-a luat gemurile. Mi-a omorât pe priznoci. Mi-a omorât caracterele, băi. Nu mă retrag ca locul 3. Bun, am dat și Fusion. Heal. Heal. Da. Nu e neapărat Showdown ăsta, dar e ceva asemănător cu Showdown-ul. Da, locul 4. Numai că nu m-am apropiat de următoarea chestie în care ni-l dă pe Bo. Ok, avem opening, am uitat de opening. Cred că îmi dă șansele duble la acest de... Nu pică nimic. 4 la ce? Evolution. Quest. Ok, quest-uri cu coinuri. Oricum am foarte multe... Am foarte multe chestii de aici. Așa că ce avem? Chicken-ul ăsta știu, de medic nu prea știu. Evolution nu putem, dar la cine mi-a dat? Cred că la Colt. Am pe cineva de Evolution. Da, uite, deci Barbarianul la mine este cel mai maxat. Pentru că l-am 2 la clasic, ok. Mai băgăm așa un meci pe final și după la final o să zic un reveal cum mi se pare mie jocul. Dacă îmi place, dacă o să mai filmez cu acest joc. Oricum o să filmez mai rar, momentan o să filmez Brawl Stars și Roblox. Deci jocul ăsta, Squadbuster-ele, hai să vedem. Deci ăsta este ultimul meci, sper să iau ceva bine. Sper să câștig măcar locul 3. 3 Giant. Ok, nu știu ce trebuie să fac aici. Hai că băgăm coltul.
Mamă, ce m-am chinuit doar ca să... Ok, avem bani de ceva barbarian. Efectiv, mereu o să iau barbarianul. Când o să fac aici. Avem bomba, avem gadgetul, dar parcă nu mi-l dau momentan. Hai, dă-mi ei. Dă-mă ei. Că un coin, dar parcă nu prea dau coins. Ba da, uite, avem un chest aici de deschis. Și după meciul ăsta, din câte știu, hai să luăm Witch-ul, că e epic. E epică, minunată, sau de nu știu dacă există o raritate. Ok, avem locul 1 momentan. Măcar dai tu multe... Ok. Să-mi iau ceva brawler bun. Uite, iau goblinul, că mi s-a părut că e mai bun ca chicken-ul. Ok, trebuie să dăm bine. Costă 15 coins. Un chest, ok, nu prea. Col din nou. O să joc full cold. A murit cineva. A lăsat gemurile aici, ce prost. Slab juca, băiete. Ok, într-un minut și ceva se face... Ni se dă reward-ul cu... Mai bag un colt. Am băgat fusion-ul pe colt, că de ce nu? Încă un fusion, vai de mine. Gem mai nu... Ok, se atacă. Mă enervează creatura asta de aici. Da, se deschide peste mult timp. Daniel! 5. De ce sunt pe locul 2? Nu vreau să fiu pe locul 2. Mamă, sunt atât de aproape de locul 1. Da, aici gemuri. Așa. Easy. Avem și rage. Ok, perfect. Perfect. Final stage. Ok. Acum când trebuie să se deschidă și ăsta. Avem și quest-ul cu spelurile. Să primim gemuri din noi, imba din caractere. Ok. Nu-l pot omorâ pe ăsta. Ăsta cu care mă bat eu pentru locul 1. Încă ceva gemuri. Mamă, dar are 60 de gemuri ăsta, cum îl bat? Busted by Napoleon. Hai, Napoleon, mersi. Fusion repede aici. Gadget. De fapt, ability sau ce-o fi. Locul 2, ai mă frate, la limită de locul 1. La limită. Ok, 105 gemuri. Și dacă nu înșel, cred că gemurile astea le poți transforma și pe alte jocuri de la Supercell, deci... Ok. 285 de gemuri. Am primit 300. Hai să deschidem acum... Avem puțin de opening acum pe final. Ok, e doar common, super big și... Greg. Ok, cred că este gata de un upgrade. 2 reward-uri. Nu, e doar unul, îl dă pe Bo. Ok, e common, nu e mare șmecherie, dar avem și ability nou. Ok. Frumos. Aici cred că îi putem da lui Greg. I-am dat evolut. Tocmai ce l-am luat pe Greg și na, evolutul ar trebui să aibă plus 1, ăsta plus 3. Da, cred că avem destul de mulți brawler la evolut.
Și da, zic că e destul de ok, 8 caractere, 8 brawler, eu le zic brawler, că sună mai bine. 8 caractere, eu zic că e chiar bine. 3 dintre ele upgradate. Nu știu să zic, aici la profil avem ceva. Avatar, deci poți să spui și player. De ăsta, player icon. Hai că-mi pun cu el primul eu. Uite, sunt și pinuri, deci ăsta seamănă foarte mult cu Brawl Stars-ul. Mă rog, făcut de aceiași oameni. Doamne bun, cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Și pe cel de abonare să scrieți în comentarii dacă... uite, asta fac cu coinurile, îți cumperi speluri. Și abilități. Deci dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, toate cele bune și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mai filmăm aici squad busterele. Cred că momentan mă focusez pe Minecraft și pe Brawl Stars pentru că am văzut că vă place mai mult. Eu am văzut cu Ghinsero, ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa, pa!